Cam așa arată castraveții. Au crescut. Mai sunt mititei o grămadă. Și aici, și aici. Și aici. Și acolo. S-au dus până sus. Și avem și binețele. Roșiile, sherry, stau ciorchine. Aici mai e un soi de roșii, dar nu știu cum le zice, așteptăm să se coacă și ele. Aici avem inimă de bou, roșii foarte mari. Usturoiul l-am culcat, așteptăm să se coacă cât mai bine și să crească gămălia de usturoi. Și un pic de ardei gras.